Mi-a să aminte cum îmbrăzdește, cum domesticește micul prinț vulpea. Vă ați aminte? El a vrut să apropie de vulpe și vulpea a spus, nu așa. Întâi trebuie să mă domesticești. Dar ce înseamnă domesticesc? Ce este un ritual? Așa cum e ritualul din sat. În fiecare duminică flăcăiesc la horă și fetele și joacă împreună și atunci e foarte bine pentru noi că putem ajunge la găini. Și am încercat să aplic acest sistem. Adică, și spune Vulpean, că în fiecare zi trebuie să te apropii de mine cu un pas mai mult. Și așa încet, încet, cu acest ritual, mă vei domestici. Iar mai târziu când vei pleca de pe planeta aceasta, pe Pământ, pe planeta ta, freamătul lanului de grâu copt, o să-mi aduc aminte de părul tău gol. Și așa am încercat să vă găsesc când acum. Îi puneam mâncare, câte o bucăție de pâine și mă apropiam tot mai mult cu fiecare zi cu un pas, cu un pas, cu un pas, încât după o lună de zile puteam să stau cu cap pe spate, cu mâncarea, cu bucăția de pâine aici, când da cu mâncare, nu mai era plecaut cu mine, mânca și îl vedeam de aproape, așa că coada ochiului era uriaș, ca într-o lupă îl vedeam. Uriaș, monstruos. Dacă spui o lupă la un gântac de stat bucătărie și te duci la el, este absolut un monstru. Dar el a fost pentru mine salvator. Și în felul acesta am reușit să scap de posibilitatea de a uita cuvântul românesc. Încercați să vă domestiți sufletul. Și o să vedeți că cuvântul Domnului va crește în voi. Vă spun asta pentru că am auzit lucruri foarte bune despre organizația sufletești. Foarte bune. Și am păstrat în inima mea o bucurie că tinerii români răspund la chemarea vremilor noastre, la vârstă chemarea duhovnicească. Pentru că acum, întorcându-mă, să aud că diminuează grupările de tineret, că începeți să vă separați, că începeți să faceți deosebiri între cei de la o facultate și de altă facultate sau între orașe. Să știți că această diviziune este diviziune satanică. Dacă vreți să faceți ceva pentru țara aceasta și pentru voi înșivă, pentru că voi veți schimba fața țării, voi veți schimba nu numai spiritual, dar chiar material veți schimba fața țării. Dacă rămâneți uniți, vă spuneți uniți în dragostea mea, rămâneți uniți în dragostea lui Hristos și veți schimba lumea. Probabil că sunteți preocupați de viitorul vostru. Sunteți preocupați de sărăcie. Sunteți preocupați, știu, de confortul care vă lipsește, care în altă țară îl găsește. Nu confortul aduce fericire. Nu vreau să pun niște slogane așa care sunt consumate. Dar realitatea este aceasta. Când faci o experiență, vezi că toate aceste cuvinte au un sens. Și exprimă o realitate. Iar dacă nu sunteți uniți, degeaba luptați. Fiecare individ care luptă separat este un individ pierdut, doborât. Uniți-vă și veți birui. Nu vreau să aud data viitoare când vin despre anumite diviziuni. Nu vreau să aud că sub presiunea vremurilor și a condițiilor renunțați la luptă. Vorbesc de o luptă spirituală. Dacă este nevoie chiar de o luptă în plan social. Nu revoluție, ci lupta aceasta pe care o duceți pentru, și chiar pentru bunăstare material în limite decenței. Așa că vă rog foarte mult, când vin la toamnă și vă voi întâlni cu dumneavoastră din nou, cu studenții. Și sunt convins că și dumneavoastră doriți să mă întâlniți cu mine. Eu știu că ispitele sunt multe, în special pentru tineret. Am un tânăr în biserica mea, care a venit la credință acum câteva luni. I-am zis, măi, Daniel, tu ești în sală, îți duci lucrul acum la capăt, părinte, duc la capăt. Și în ultimul timp a făcut un legământ față de Dumnezeu și fața preotului de curățenie trupească. Totală curățenie trupească. Nu să știți ce înseamnă a spăsta curățenia trupească în lumea Americii? Este extraordinar. Cea mai teribilă tentație pentru tineret. Și de mulți din acești tineri care am vorbit eu că au venit la mănăstire, sunt oameni care au trăit în desfrâu sufletesc, în desfrâu trupesc. S-au supus unei purități corporale totale. Și simt bine. Păstrați-vă puritatea trupului și a sufletului pentru căsătorie. Intrați cu sufletul și cu trupul curat în căsătoria voastră, cei care
rămâneți în lume. Dar cei care nu rămâneți în lume, lăsați-vă puritatea și răbdeați să iubească pentru Hristos. Da. Câteva îndrumări pentru mișcările studențești. Părinte, se reproșează legii studenților că dacă are o poziție tradiționalistă cu conferințe religioase, se implică prea mult în viața spirituală, ceea ce nu ar fi firesc. Credeți că e normal ca Liga Studenților să aibă o linie clar creștină sau e bine să se deschiveze ca să nu fie... De ce să-i schiveze? Toată învățătura bisericii trebuie să o aplicați în practică, să o puneți în practică. Uitați-vă la grupurile celelalte, la yoghin și vă știu cei care fac grupuri. Cu câtă disciplină își fac exercițiile lor, cu câtă stăruință încearcă să miște obiecte sau așa mai departe, cu câtă forța gândurilor, reușiți sau nu reușească, n-are importanță, că toate sunt puteri lumești. Și atunci, de ce voi să nu aveți o disciplină? De ce nu aveți o stăruință în activitatea voastră spirituală? Dimpotrivă. Rămâneți într-o activitate spirituală extraordinară. O disciplină a Duhului, care să fie nu ca aceea o putere lumească, sub influența unor învățături rătăcite, ci sub influența bisericii și adevărurilor creștine. Să știți că, așa cum spuneam odată, vorbim despre o întâmplare din închisoare, în care, fără niciun fel de intervenția mea, printr-un simplu gest, un gardian s-a convertit. Și a zis, marea minune. Mântuitorul spune așa, de vei avea credință cu încrământă de muștar și vei spune muntelui acesta, mută-te, să aruncă de mare, să va arunca. Dar pentru mine cea mai mare minune pe care am văzut-o eu cu ochii mei este faptul că o inimă de piatră a fost transformată într-o inimă de carne. Că un om al Satanei a devenit brusc, prin o întoarcere de o clipă, un om al bisericii. Cea mai mare inimă. Mai mare decât, știu, eclipsele, mai mare decât cutremurile de pământ aduse, să zicem, la pedeapsa lui Dumnezeu, mai mare decât orice minune. Operarea aceasta a unei convertiri în inima păcătosului. Așa că vă îndemn la rugăciune, ceea ce v-am spus, și vă îndemn la rugăciune adevărată. Rămâneți uniți în dragostea lui Hristos și în rugăciune. Știu că lumea vă despină. Știu că se încearcă numai destrămarea, dar și pierderea voastră. Pentru că orice ieșire din disciplina bisericească sau din rugăciune sau din spiritualitate este o pierzare. Pentru că lumea te atrage cu farmecul ei material ca o sirenă. Te atrage pe cărajele perdiției. Nu răspundeți aceste tentații. Este mai vitejește să reziști decât să faci pe grozavă într-o societate, știu, luptându-te, fiind violent, legându-te cu lanțuri, că am văzut în Anglia indivizi care se leagă cu lanțuri și cu sârmă, imitând pietatea, dar ei sunt punk sau nu știu ce, care își impun un spectacol de pocăință. Îi vezi pe mulți tineri în Anglia în special, care se leagă cu sârmă ghimpată, nu chiar sârmă reală, nu te chiar înțeapă, și care nu ridică privirea. Merg în societate cu capul plecat, ca și cum ar apăsa pe el toate păcatele lumii. Totul este, cum spun americanii, un fake, adică o chestiune imitată, falsă. Tu spală-ți capul tău când postești și unge-ți părul tău și fii vesel. Ca să rămâi în Hristos, să primești toată ta în Iisus Hristos. Nu este ușor, dar aveți, de exemplu, în fața noastră, exemplu celor tinerilor dintre cele două război mondiale, despre care a vorbit Părintele Caleu, care au ridicat prin forța lor spirituală piscuri. Să știi că nu s-au ridicat întâmplător. Au fost piscurile prin care o generație întreagă s-a exprimat. Cei care cunoașteți liturghia cât de cât, știți că toate liturghia este în ocean de rugăciune, de taină al preotului. Numai așa, promotorii apar când zice Ectenia, când se cântă răspunsurile mari. Dar toate acestea este pe oceanul rugăciunii de taina preotului. Așa a fost acolo. A fost o rugăciune de taina generației. Și din când în când promotorii s-au ridicat deasupra întregii generații, denivelând, nefăcând din generație un șes, un podiș măcar, ci dând
strălucea piscurilor însorite și alții aceia prin persoane care s-au ridicat. Dar să credeți că nu se poate ca de asta așa oameni, asemenea oameni? Sunt convins că aveți între voi tineri geniali. Dacă vă să pierd în lume, sunteți pierduți și pentru Hristos. Dacă vă întemeiați pe unitatea credinței, pe forța unității în Hristos, veți ridica piscuri tot așa de înalte ca și ceilalți de pe care l-am vorbit. Luați învățăminte de la generația anterioare. Și veți vedea ce frumos se va reconstrui societatea noastră românească. Vreau ca data viitoare, vin în septembrie, să știți. Vă invit pe toți la Romfest. Să vedeți o manifestare culturală pe care am menținut-o în exil în momentele cele mai grele. Grele pentru noi, când eram însingurați, când eram săraci, când fiecare individ era un fel de insulă pustie, fără nimic în jurul lui, și prin aceasta am încercat să apropiem pe cale culturală, pe cale religioasă, să facem o unitate a celor de exil, să le dăm un țel, care nu era numai să-ți croiești o viață comodă, ci să păstrezi cu tine întreaga țară. Să fie așa cum se zice Rafainic, port holta într-o pâine și țara într-o traistă, într-o doină. Așa am purtat noi. Holta românească într-o pâine și țara într-o doină. Nu a fost ușor. Am făcut ce am putut și acum avem nevoie de forțele voastre. Că această manifestare culturală să devină o ocazie de unitate a tineretului. Nu vrem să substituim. Noi suntem o manifestare culturală de 2 ani. Absolut fulgurantă. Dar ne temem pe organizațiile voastre care sunt permanente. Vrem să adăugăm ceva la voi și voi să adăugați ceva pentru noi. Și dacă vom fi uniți și doresc să fim uniți, vom birui. Și de aceea fac apel la cei care puteți ajuta, ajutați-ne să facem în această manifestație o formă de exprimare a culturii și a spiritualității românești în Duhul Ortodox de acasă. Se spune noi ca studenților că dacă suntem tradiționaliști și religioși, suntem considerați legionari. Ce părere aveți? Ce atitudine ar trebui să adoptăm în Liga Studenților față de... Nu luam dacă asta înseamnă legionari, sunteți legionari. Dar voi sunteți creștini. Și dacă ne acuzăm presa? Și dacă ne acuzăm presa? Presa vă acuza oricum. Presa inventează cuvinte și etichete tocmai pentru că vă distruge. Dacă voi vă lăsați intimidați de epitetele presei, sunteți pierduți. Ești pur, să ai cu fruntea sus. Ești tradiționalist? Foarte bine, suntem tradiționaliști. Luptăm împotriva unei modernități care este destructivă. Nu vă temeți de etichete. Mereu vi se va pune etichete. Mereu veți fi acuzați de ceva. Câte vreme aveți... Am spus încă o dată, când am vorbit în sală. Lotul nostru este suferința în această. Lotul creștin este suferința. Acceptați suferința și mântuiți pe voi și pe cei din jurul vostru și lor. În perioada interbelică, studenții de la facultățile laice se implicau în activități culturale, scriau articole, poezii, chiar cărți. În ziua de azi, tineretul universitar nu prea rodește nimic. E firească starea asta de pasivitate sau ne îndemnați să ne implicăm pe măsura puterii? Dar bineînțeles, voi sunteți purtătorii unei culturi naționale. Voi sunteți intelectuali țării, nu? Nu se vede, tocmai asta e problema. Se vede. Să știți că nu au fost. Ei s-au strâns și s-au format și au crescut împreună. Sigur că da, dar el spune că astăzi studenții nu se mai implică nu vă implicați în probabil că aveți o anumită repulsie față de cultura și literatura timpului, nu? Adică o să vădiți o cultură implantată, o cultură nu respiră. Creați voi cultură adevărată. Nu suntem susținuți. Ceilalți vă susțin. Generația din război a fost ucisă. Pe ziarul legii, după 2 numere, s-au filit. S-au filit? De ce? N-ați avut suflet. Generația noastră s-a făcut. N-ați avut suflet. Puneți sufletul vostru acolo. Mergeți înainte. Creați o cultură românească, o spiritualitate românească
Nu creează, de fapt, ci continuă să fie toate românesc care au fost de la vie. E tradiția. Să știți că tradiția nu este numai o adăugare a elementelor. Tradiția este eliminatorie. Tradiția a decis care, să zicem, Evanghelii sunt adevărate și care nu sunt adevărate. Pe unul le-a admis, pe altele le-a respins. Pentru că tradiția este dinamică. Ea nu este numai un tezaur de acumulare. Este un tezaur de purificare. Notați linia tradiției. Nu vă lăsați pe puriți. Doamne, ferește. Păi dacă Sfintele Copii le-am trecut eu, ce făceați? V-ați descurajat? Înseamnă că aveți o slăbiciune sfântoasă. Nu vă descurajați. Întăriți-vă sufletul, încordați-vă forțele spirituale și intelectuale. Să știți că voi veți crea curentul. Vă rog să ne scuzați, suntem așteptați. Domnul Andreescu, sunt aici să stau până mâine dimineață. Dar nu știu dacă ne mai așteaptă băiețele. Dacă eu stau că se îmbătrâniți. Părinte, ce să facem cu studenții din alte facultăți care nu sunt așa aproape de Dumnezeu? Noi ne sfim să le vorbim de credință, ni se pare deplasat ca să ne impută de toate lucrurile. Să avem curajul mărturisirii sau... Dacă eu vin în închisoare, am vorbit gabialului sau criminalului despre Dumnezeu, un criminal care mă putea ucide oricând și care vreau să-i las Exact, bine n-ați vorbit de lucrul acesta. Am înțeles că ați fost totuși cu unul care a fost băgat cu dumneavoastră să vă ucidă. Doi. Și până la urmă s-au schimbat. Da. Nu ne-ați vorbit de lucrul acesta. Ați putea să spuneți două vorbe? Pot să vă spun două vorbe, dar nu știu dacă mai... Haideți. Dacă vă încurajează, dacă e... Da. V-ați spus că Ceaușescu hotărâse ca să mă extermine printr-o moarte violentă, dar nu care să cadă vina asupra administrației închisorii. Că s-a întâmplat cursul cu acele militari. Și pretextul a început de acolo. Chiar a spus, domnule, mai pot, tu trebuie să lucrezi, să ieși la lucru. Nu avea nevoie de lucrul meu. Ce putem să fac? I-am spus, nu vreau să lucrez pentru că sunt nevinovată în închisoare și eu nu vreau să lucrez pentru instituții care oprimă ființa umană și devin instrumente de tortură pentru cetățeanul român. Deci nu trebuie să lucrezi, o să te determină să lucrezi. Și m-a băgat în celulă 2 deținuți. Era o problemă destul de dificilă, pentru că eu cu cei 2 deținuți care erau și criminal sadic, nu și-o omorese chiar mama și nu așa că o omorese simplu, băgați un cuțit în ea, ce o legase cu sârmă din pat, o torturase, pentru că în perioada anterioară, intra și ieșea din închisoare mereu, pentru că în perioada anterioară noi trimisese pachete, mai se ca femei bătrâne, trăia într-o mizerie cumplită și erau omorât așa. Deci pentru ei nu conta. N-ați avut ocazia să vedeți criminale în închisoare, pentru că ființa umană nu conta nici cât o muscă. Și ei au primit misiunea așa. Eu făceam cu ei o echipă. Eram o echipă de 3 care trebuia să lădițe pentru fructe. Și care i-a lucrat, Abgelam a lucrat Aiud lucrat lădițe pentru fructe. Și dacă nu făceam norma impusă de administrație, pierdeam orice drept de relație cu familia. Adică pierdeam pachetul, pierdeam vise, eu nu pierdeam nimic, eu nu aveam așa ceva. Dar ei aveau. Îi venea, știu, o rudă sau cineva, primeau pachete. Și în felul acesta, eu eram pus într-o situație foarte dificilă. Să lipsesc pe oamenii aceștia de drepturile lor, care erau condiționate de îndeplinirea normei. Și am pus în balanță așa, în spiritul meu. Fac compromisul. Eu am spus, principiul este acesta. Nu pot să ajut o închisoare care nu este o instituție numai de sancționare a unei infracțiuni, ci este o instituție de exterminare, ca așa și era. Așa și Puteam eu să lucrez pentru instituția sau nu puteam să lucrez? Dacă lucram, înseamnă că implicit susțineam un sistem opresiv. Dacă nu lucram, îi puneam pe acești oameni în situația de a-și pierde pachetul. N-a fost o decizie ușoară. Pentru că și una și alta implica în ele poziția mea față de Dumnezeu. Și punând toate în balanță, am crezut că principiul credinței este mai mare decât principiul bunului trai, să spun așa, a unei condiții îmbunătățite a traiului celălalt. Și n-am lucrat. I-a fost, realitatea este că nu m-au putut prea rău. Adică nu m-am făcut așa câteodată, lasă proprio câte învățăm mai minte, nu am fost torturat. Și în afară de asta, bătaia nu era o chestie ca pâinea zilnică, acolo în închisoare. Din când în când îmi cheamă administrația. Sunt orice de acolo turbați.
probabil că le se reproșa de ce nu mă omoară. Eu cred că am fost apărat de Duhul Sfânt. Nu cred, sunt sigur că am fost apărat de Duhul Sfânt, pentru că fiind cu niște oameni care nu aveau niciun fel de morală și niciun fel de reticență în a tortura și a ucide, nu m-au torturat și nu m-au ucis. Nu-mi dădeau voie, de exemplu, o lună de zile n-am avut voie să mănânc sau să beau fără permisiunea lor. Câteodată nu mâncam toată ziua, îmi dădeau voie să mănânc numai seara. Era o tortura de a merge la tineret, adică de lăsarea exerciții fizice, pe care eu amânau pe cât puteau. Dar tot Dumnezeu, pentru că nemâncând era mai ușor să mă abțin și de la celelalte lucruri. Și nu-mi dădea voie să vorbesc, nu le-am predicat nimic despre Dumnezeu. Ce s-a întâmplat? Nu știu, că ieșeam o dată pe săptămână la o plimbare într-o curte, cam așa cât e masa asta care s-a zis dumneavoastră, o să spun de acolo și până la fereastră. Era o curte cu plasă deasupra. Ei vorbeau totdeauna împreună de dâns și eu trebuia să merg în urma lor. Eram așa ca un fel de paria în rândul lor. Și după o lună de zile mi-a spus, stai aici, în colțul ăsta, sau de colțul ăla și-au vorbit. Între dânsi în șoaptă. Pentru că în celule nu se putea vorbi, era un spațiu foarte mic și chiar și șoapta o auzeai. Și-au vorbit de dânsi în șoaptă. Am socotit atunci, chiar mi-a sosit sfârșitul, că decizia lor, iau acum decizia să mă omoare. Și în colțul meu, acolo mi-a făcut toată rugăciunea și spovedania față de Dumnezeu. Am fost convins că voi muri. După câteva minute, plimbarea noastră nu dura decât un sfert de oră pe săptămână. După câteva minute, au venit la mine și au spus, părinte, a fost așa, un șoc. Nu mai eram pop, nu mai eram ce eram părinte. Nu mai eram bă. Mi-a spus, părinte, am hotărât să nu te mai omorăm. Lasă-o ca gardenie pentru că e prins o salare pentru asta. Vă închipuiți că de la tensiunea în care trăiam, în acele 5 minute sau 10 minute au discutat ei, tensiunea mea a avut durata unui secol. Nervii mei erau întinși la maximum. Era ca și cum o singură atingere putea să-mi rupă nervii. Și sigur, am placat, am început să plâng. A fost o descărcare nervoasă. A fost. Pur și simplu, nervii au cedat. Apoi mi-am întors în celulă, era într-o sâmbătă, mi s-a dat voie să vorbesc. Atunci mi-au întrebat ce s-a întâmplat, că ei nu credeau că eu sunt în închisoare ca preot. Am crezut că sunt un criminal și că acum iau poziția de preot. Le-am despre este vorba, le-am spus despre... Ei au spus ce au făcut, atunci pentru că le-am spus ce au făcut. Erau foarte cinici, nu credeau în iertarea lui Dumnezeu, nu credeau în spovedanie, nu credeau în dragoste. Dar marea lor sete, să știți, nimic nu interesa decât iubirea. Nu iubirea sexuală. Adică simțeau nevoia unei iubiri adevărate. Și se agățau de câte ceva. Știu eu, ăla mai tânăr se agățase cu o fată pe care... Ce vârstă aveau? Cel mai în vârstă avea vreo 60 de ani, celălalt avea vreo 30 de ani. De la care și-o măvăsie mama la cele 60 de ani. Ăla mai tânăr se agățase de o tânără fată pe care o iubise în tinerețea lui, știu când era poate adolescent, și toată iubirea lui era acolo. Ăsta altul și aduce aminte de dragostea mare. N-am văzut nicăieri o foame după iubire ca acolo. Închipuiți că oamenii ăștia, cel de 60 de ani, toată viața lui o petrecuse în închisoare. Ieșise, intrase, și fiecare luptase împotriva societății, încercând să contravină legilor societății. Dar societatea încerca să-i prindă, să-i sancționeze. În această luptă, între infracțiune și sancțiune, n-a fost simplu. Nu era loc pentru iubire. Și a vorbit despre dragostea lui Iisus, despre... Lasă, părinte, cu chestiile astea. Îmi spui mie că pe mine m-au să mă ierte Dumnezeu că am ucis-o pe mama. Cum să mă ierte? Nu o să ierte, uite că Dumnezeu o să ierte. Și, oricum, erau foarte setoși să audă. Să audă că cineva iartă. Să audă că cineva iubește. Și am petrecut așa toată ziua de sâmbătă. Ei au mai lucrat, eu n-am lucrat. Eu cred că am mai spus că înainte de Varesta știm că să mă aresteze, după ce vorbise în interiorilor, știam că să mă aresteze, am fost aruncat din școală și am învățat liturghia Sfântului Ioan
vreo de ori pe de rost. Pentru că știam că vei fi pus în postura, în închisoare, să nu am mișcat, așa cum făceam, nu aveam carte, nu aveam creion, nu aveam absolut nimic ca să scriu. Singurul care am putut să scriu atunci când am scris pe tabla de scândură. Și am învățat liturghia pe de rost. Și am început să fac liturghia. Acum este o chestiune dacă liturghia mea a fost valabilă. Eu sunt convins că a fost valabilă. Părintele Bejan, cred că a citit, crede că liturghia mea n-a fost valabilă. Însă eu zic că liturghia mea a fost valabilă pentru că din moment ce Iisus a prefăcut apa în vin la nota în care am putea să facă apa așa cum a vin. Valabilă nu era pentru că aveam vin, aveam vin. Și având în vedere că suportul meu spiritual a fost liturghia, principal meu suport spiritual a fost liturghia pe care o făceam în fiecare duminică și de sărbătoare, cred că a fost harul lui Dumnezeu aici. Și pentru că luna de zile nu mai făcut liturghia și pentru că simțeam necesitatea liturghiei, i-am rugat duminică să mă lase să slujesc. Și au fost de acord. Eu aveam o batistă pe care vă stau, batistă nouă pe care mi-a dus odată soția la o să la o vizită, o păstrasem curată și o foloseam ca antibis. O foloseam cu foarte multă grijă și am pus bucăția de pâine, am pus vinul, acolo în față, în cănuța mea avem o cănuță specială, încercând ca toate lucrurile să nu fie profanate în niciun fel. Și am început, probabil, îi simțeam pe ei în spatele meu. Ei cred că se uitau la mine ca la o magie. De cine știe magie fac, o liturghie. Nici credincioși obișnuit nu știe să te pe altar, dacă ăștia care nu se la biserică. Și am terminat liturghia și când m-am întors pe dâns și am văzut îngenunchiați. Nu știam nimic. Și încă o dată vă spun, lumina de la Paști a fost în cerul mea. Și erau îngenunchiați în rugăciune, pentru că Dumnezeu lucrase în sufletul lor. Și toată duminica aceea ne-am pedepsit o frățietate. Nici crimele lor nu ne-au mai interesat, nici pe ei nu ne-au mai interesat, nici știu dacă eu făceam bine sau făceam rău sau făcut ceva, ci a fost o comuniune. Nu știu cum. Pe care n-am creat-o eu, creat-o Dumnezeu. Sigur, noi eram tot timpul supravegheați și galenii ne-au raportat ce s-a întâmplat în camere, nu ne-au întrerupt deloc, nu știu de ce. Nu s-au răsit la noi, n-au deschis vizeta, nu ne-au insultat, cum mă insultau de obicei când slujeam. Au raportat și a doua zi a scos din celor luni. De atunci n-am mai știut nimic despre deci. Nu mi-am scos niciodată din rugăciunea mele, eu n-aș l-am scos pentru că, adică l-am băgat în Macimos, că sunt convins că am fost la 60 ani, deci acum aproape 20 de ani. Și, însă sunt convins că au fost salvați. Sunt convins că Dumnezeu i-a mântuit în păcatul lor. Așa că vreau să spun că o rugăciune, pentru celălalt este o rugăciune care poate să salveze pe om în moartea spirituală. Ceea ce este mai valabil decât moartea spirituală. Și dacă Dumnezeu mi-a dat mie un har într-o condiție așa de sălbatică, prin care cineva să fie mântuit, fără ca eu să fi predicat înainte de lucrul acesta. În fiecare rugăciune Dumnezeu pune o forță spirituală care răstoarnă toate coordonatele sufletești ale unui individ. Și face, puterea crucii, face din păgâni, ucenici și tâlhari sfinți. Sper că nu e revisie să spun lucrul ăsta când am întrebat nu mă să fie de dar sper că lucrul acesta mă convinge că vă trebuie o vitejie sfântească. Iubite-vă, Doamne, virtutea mea, nu virtutea. Am auzit în multe părți să spune virtutea mea, ce virtute. Înseamnă perfecțiune. Deci, Dumnezeu este virtutea noastră. Dacă ai pe Dumnezeu, ai într-adevăr virtute și poți să răstoarni cu bărbăția ta toate capcanele satane. Vă mulțumesc foarte mult. Voi și noi vă mulțumim pentru onoarea pe care ne-ați făcut-o de a afla cuvintele noastre studenților în această seară și
vă invităm în septembrie, dacă am înțeles bine. Da. Dar deschiderea anului universitar poate... O faceți dumneavoastră, da, deschiderea se face cu slujbă, deschiderea universității.